Un nou scandal în legislativul pășcănean local privitor la modul de convocare al ședințelor. Consilierii au fost invitați la o ședință de urgență cu o oră înainte de dezbaterea proiectelor, iar documentele au fost disponibile online cu un sfert de oră înainte de a fi analizate în comisiile de specialitate. Din acest motiv, la dezbaterile care au avut loc pe 24 august de la ora 10 au participat doar 14 consilieri locali, din care 5 online, unii din mașina personală. În semn de protest, consilierii din opoziție au refuzat să voteze proiectele propuse de primar pe motiv că nu au avut timp să le studieze. Sorin Olariu de la PMP a mai spus că proiectele trebuie studiate cu atenție, pe motiv că în alte ședințe inițiatorul nu a pus la dispoziție toate informațiile necesare. Mâine se închid, cum a spus domnul administrator public, mâine se închid axele. Domnule, axele alea au fost deschise acum câteva luni, nu ieri, nici astăzi. Și mâine se închid. Adică iar venim cu aceeași, să-i spunem, gogoriță cu ghilimele de rigoare, în care spune, domnule, hai votați repede că mâine trebuie să le depunim. Sau astăzi, înainte era astăzi, mâine trebuie să le depunim. La ora am deci mi se pare o lipsă de profesionalist, ca să nu-i spun altfel, clasă. Și, în ultimul rând, eu, sub formă de protest sau mi se pare normal să nu votez cu niște proiecte care nu sunt studiate, nu sunt pe masa Consiliului Local. De asemenea, consiliera Gabriela Nedelcu a tras atenția că ședința ar fi trebuit convocată cu câteva ore mai târziu, pentru ca aleșii locali să aibă timp să citească proiectele. În timpul intervenției sale, i-a fost tăiat microfonul la solicitarea președintelui de ședință. Nedelcu a refuzat să participe la ședință din aceste motive. Și vă rog frumos să-mi dați voie să vorbesc. În acest moment dumneavoastră puteți lua cuvântul doar pentru a spune dacă sunteți pentru, împotrivă sau abține. După care o să vă dau cuvântul doar când ajungem la proiect. O ședință care, din punctul meu de vedere, nu este convocată în mod legal. Pentru că, în conformitate cu codul administrativ, doar în caz de forță majoră sau de maximă urgență, pentru rezolvarea intereselor comunii, locuitorii orașului și municipiului, puteați convoca această ședință. Eu am primit un telefon la 8:30 dimineață de la centrala primăriei. Am întrebat care este ordinea de zi. N-au știut să-mi spună nimic. La ora 9:30 am primit proiectele de hotărâre pe mail, ceea ce se poate verifica. Proiecte sunt 3 la număr, printre care 2, care implică și niște costuri financiare. Deci creșterea unor valori la niște proiecte de finanțare europeană aprobate anterior, care noi, în calitate de consilier local, trebuie să le studiem. Indiferent unde eram, în Pașcani sau în altă localitate, consider că din punct de vedere fizic n-aveam cum să fim prezenți în sala de ședință, să participăm la acele lucrări de comisii, într-un sfert de oră. Bun, doamne, dacă am înțeles. Da, pe să mai știu ce să înțeleg că sunteți împotriva ordinii de zi. Sau vă abțineți, ca să știm ce continuăm. Am primit convocarea doar la Comisia de Învățământ. N-am primit convocarea la Comisia Juridică. Am înțeles. Văd că toți consilierii prezenți. Ascultați-mă, vă rog frumos, nu mă întrebați. Pot să vă țin. Da? Consilierii prezenți, niciunul, n-au putut să citească nici măcar titlurile proiectelor de hotărâre. Da, pe proiectele de hotărâre. Care este grav? Care este urgența? Stăm și le citim acum, dacă vreți. Nici primarul Marius Pintilie nu a citit proiectele pe care le-a inițiat și propus preaprobare. Ați avut timp să citiți cele trei proiecte, filă cu filă? Vă dați seama că nu. Da, acum știți cum e? Deci, nu mă supărați că nu ești. Mie îmi place. N-ai cum să citești, adică dacă cineva are pretenția că eu pot să citesc filă cu filă orice proiect, vă spun, nu există așa ceva. Și dacă cineva are pretenția asta, este strict problema lui. Da, eu m-am asigurat că cei din echipa de implementare, unde avem și jurist, și în discuții cu juriștii noștri care fac rapoarte, au spus, domnule, din punct de vedere legal, din punct de vedere tehnic, este ok. Eu, ca oportunitate, am acceptat-o în 2 secunde. El a spus că în astfel de situații consilierii ar trebui să voteze doar oportunitatea realizării investițiilor, detaliile tehnice și financiare urmând să fie clarificate ulterior. Ca să fie lămuriți. Deci, dumneavoastră considerați că aleși local consilieri ar
trebui să voteze proiectele puse în regim de urgență, fără să le citească? N-am spus asta. N-am spus asta. Deci am spus, nu știu ce au citit, cât au citit. Deci, într-un sfert de oră ce poți să citești? Sunt unii care citesc într-un sfert de oră, să știți. De exemplu, Săptat... domnul Lariu a spus că în perioada asta a pus o mașină de pasare. E posibil, dar eu am explicat caracterul de urgență și ședința de îndată, dacă este întemeiat să o convoci de îndată sau nu. Repet, am spus treaba asta și chiar dacă nu a apucat să citească, mulțumesc pentru faptul că a venit la ședință, chiar dacă n-a votat pentru. A venit la ședință. Putea să întrebe orice aici. Adică și ședința putea să, dacă este punctual și se vorbește pe subiect și avem o ședință de 2 ore, de 3 ore, n-ar fi o problemă. De asemenea, el a precizat că funcționarii ar fi fost dispuși să ofere răspunsurile necesare la întrebările consilierilor. La ora 9 a fost făcută convocarea. La 9.30 a fost disponibile proiectele de hotărâre. La 9.45 a fost ședința comisiilor de specialitate. Iar la 10 a fost programată ședința Consiliului Local. Unii consilieri au intrat de la distanță. Era o mașină. Da. Credeți că de la 9.30 până la 9.45 au avut timp să citească proiectele de hotărâre? Pot să răspund? Mă rog mult. Poate da, poate nu. Nu știu fiecare cât de repede citește un proiect. Nu știu dacă înțelege, să zicem, din titlu, din referatul de specialitate sau din referatul de aprobare sau din raportul de specialitate. Sincer, nici eu când eram consilier local, poate în primul mandat, cel mai mult, aproape că citeam fiecare pagină de scoarță în scoarță, după care am învățat să mă uit sintetic pe proiecte, ăsta este subiectul, de acolo îmi înțeleg ce să faci, mă uit pe raport, îmi iau sinteză. Repet, au avut la dispoziție toți acești oameni ca să le aducă lămuriri. Deci puteau și de pe online, din mașină, mulțumesc că au intrat și din mașină, să întrebe. Menționăm că la Pașcani a devenit un obicei ca legislativul local să fie convocat în regim de urgență, uneori la primele ore de începere a programului în primărie. De cele mai multe ori au fost puse în discuție proiecte importante, mai ales investiții din fonduri europene, dar și cu impact asupra bugetului local. Pentru că nu au avut timp suficient să le studieze, de multe ori proiectele au revenit pe masa consilierilor locali pentru a fi completate sau modificate.